Salutare tuturor, eu sunt Gabriel și în acest clip aș vrea să vă rog să-mi lăsați întrebări pentru al doilea. Ghiciți? 3, 2, 1, dacă n-ați ghicit, este al doilea Q&A. Lăsați-mi cât mai repede întrebările, vreau să strâng, nu m-am gândit, dar vreau să strâng 7 like-uri și maxim, dacă este al doilea Q&A, 20 de întrebări. Cum ați auzit, da, 20 de întrebări. Aș vrea să-mi lăsați și Manciu Liniuță Ștefan Manciu, un amic de-al meu, și cei care nu s-au abonat la acel canal, o să lăs și un link în descriere să îl direcționeze direct la acel canal. La revedere! Nu uitați să-mi lăsați întrebări pentru Q&A și să vă abonați la Raul Liniuță Ștefan Manciu. La revedere!